Bine ați venit, oameni buni, ora 21, o ediție specială, așa cum v-ați obișnuit, o ediție care vi-l aduce în fața dumneavoastră pe rectorul Universității din Craiova, profesorul universitar dr. Cezar Spânu. Cu domnia sa vom vorbi de ceea ce se întâmplă și se întâmplă lucruri foarte bune la Universitatea din Craiova. Proiecte multe, bine ați venit, domnule rector, vă mulțumesc mult. Mulțumesc pentru invitație, bine ați revenit la Universitatea din Craiova. Deja de azi dimineață încerc să vă prind cumva la telefon, sunteți dintr-o întâlnire într-o altă întâlnire, timpul nostru este foarte limitat, dar cu spor și cu folos am înțeles un ultim proiect care chiar astăzi a debutat la Universitatea din Craiova, pilonul principal fiind Universitatea din Craiova, un proiect pe tot ceea ce înseamnă programe doctorale și postdoctorale. Din câte da, am este un al doilea proiect la care Universitatea din Craiova este lider, de burse doctorale și postdoctorale pentru a face ca această alianță, parteneria sau cum vreți să-i spuneți, între universitățile din România să devină realitate. Universitatea din Craiova e lider, a depus proiectul, avem parteneri UPB-ul, Universitatea Politehnică București și UMF Craiova, colegii da. Și prietenii noștri de aici, din Craiova. Un proiect de aproximativ 1,5 milioane de euro, se va derula pe o perioadă de 12 luni. E vorba de 90 de doctoranți și 60 de postdoctoranți care vor aplica pe acest proiect. Cât de mult contează pentru Universitatea din Craiova genul acesta de proiect? Atrage zona aceasta de doctoranți? Îi ajută? Îi susține? Da, sigur că îi susține, pentru că în acest proiect primesc o bursă care nu e o bursă chiar mică, e vorba de aproximativ 2.000 de lei la doctoranți și 3.000 de lei la postdoctoranți. În plus, sunt achitate taxele de participare la conferințe de publicare a articolelor în reviste indexate ISI, astfel încât, sigur că crește și vizibilitatea universităților partenere și a noastră, în mod normal, la Universității din Craiova ca lider, ajutăm și doctoranzii, încercând să creștem calitatea cercetării. Universitatea din Craiova este o universitate de educație și cercetare avansată, după ultimul ranking făcut pe proiectul CAFIN de către ARACIS. Și apropo de aceste ranking-uri, am văzut că suntem în top Shanghai, acolo lângă Sorbona, lângă Harvard, lângă Princeton, lângă marile centre universitare din lumea aceasta, apare Universitatea din Craiova. Da, dar nu numai acolo. Deci vă spuneam, cred că acum un an de zile, că scopul nostru al echipei de management a fost să creăm condiții cât mai bune de educație și condiții sociale, sigur, pentru studenții noștri. Nu ne-am focusat foarte tare pe topuri, ranking-uri. Deci pur și simplu au venit de la sine. Nu, acum un an de zile m-am supărat puțin. Tot apărea în presă ranking-ul Shanghai, universitățile din România care sunt în ranking-ul Shanghai. Și am zis, hai să vedem dacă putem și noi, și putem, iată că am putut. Ranking-ul Shanghai este cel mai important. Asta vă ranking este pe domenii, nu este pentru universități, este pentru domenii. Și Universitatea din Craiova a intrat cu domeniul matematică. Probabil că la anul o să mai intre și cu alte două, trei domenii. Nu probabil, sigur. Sigur. Mai este QS University World Ranking, al doilea ca și importanță. Acolo sunt evaluate universitățile pe mulți, foarte mulți indicatori. Da, de la educație, angajabilitatea absolvenților, cercetare, sunt foarte, foarte mulți indicatori și am intrat și acolo în QS World University Ranking. Sunt listate, dacă vreți, 3% din universitățile din lume. Deci Universitatea din Craiova este în primele 3% universități din această lume. Cred că spune ceva vis-a-vis de proiectele noastre, politica noastră, managementul nostru, suntem... Este un lucru important pentru că este o evaluare făcută din afară, cum s-a spus. Adică cât se poate e o evaluare făcută din afară și e important să spun fără consultanță. Deci fără consultanță, că apăreau discuții la un moment dat fără consultanță. Acesta. N-am fost niciodată de acord cu consultanța pentru că banii pentru consultanță pot fi investiți în dezvoltarea universității. Bine, nu pot să-mi permit în calitate de rector să mă duc în fața Senatului Universității să spun avem nevoie de bani de consultanță. Nu avem nevoie de bani de consultanță.
Dacă știm cum să facem și ne focusăm, intrăm. Nu ne-am focusat prea tare până acum. De acum încolo ne ocupăm și de aceste... Eu un lucru nu că până acum n-am fi fost. Eram în 6 topuri importante. În 2016 eram în 2. Anul trecut eram în 6. Acum suntem în 8. Probabil că la anul o să fim în 10, 19. Probabil că Times-ul urmează. Da. N-au dat încă verdictul, încă dar urmează. Dacă nu anul ăsta, cu siguranță la anul. E al treilea top ca mărime, ca mărime, ca importanță, dacă vreți. Ca importanță pentru cititori. Ca importanță pentru privitori. De fapt, aceste ratinguri se bazează pe niște cifre. Și atât. Noi, la Universitatea din Craiova, ne bazăm pe faptul că în 2016 aveam 16.000 de studenți, acum avem 20.000 de studenți. Fără să... Cu numărul, în condițiile în care avem o demografie în scădere, în condițiile în care am avut 40.000 de absolvenți de care ar fi trebuit să dea bacalaureatul și nu s-au înscris măcar. Deci nu avem, nu trecem într-o perioadă în care să avem așa o explozie. Nu trecem noi, noi în România. Da, noi în România, da, alții... Așa este. Sunt 83.000 de absolvenți sau 84.000 de absolvenți cu bacalaureat, 62.000 de locuri bugetate la nivel național. Am remarcat această importanță a topurilor în momentul în care am văzut, bine, noi am realizat multe interviuri și am scos în evidență faptul că Universitatea din Craiova a devenit un motor economic al zonei în ultima perioadă, dar am văzut reacții, inclusiv din partea Ministrului Educației, domnul Câmpeanu, în postări, care vă felicitau și felicitau Universitatea din Craiova pentru această performanță. Sigur, nu numai domnul ministru Câmpeanu, în primul rând dânsul, dar și ceilalți colegi. Da, au felicitat Universitatea din Craiova pentru că, iată, se poate. Ideea e foarte simplă. În momentul în care stai pe un scaun, trebuie să-ți faci treaba. Cu modestia de rigoare, spuneți dumneavoastră. Cred că trebuie să o faci și foarte mult. Adică, ca să ajungi în zona aceasta, să faci parte din elita marilor universități, să avem un capital de imagine câștigat, că despre asta este vorba până la urmă când vorbim de topuri. Da. De un capital de imagine pe care Universitatea din Craiova îl capătă și studenți care de mult vin, cel puțin din zona Balcanilor, vin să studieze la noi, cred că vom avea mai mulți studenți care vor veni. O să vă uimesc să știți că în ultimii ani de zile sunt din ce în ce mai mulți studenți din alte zone care vin ale Balcanilor. Da, avem studenți din Spania, din Tenerife, avem studenți din Mexic, din Chile, nu mai vorbesc de partea francofonă a Africii. Adică avem peste 800 de studenți străini la acest moment. Acum suntem în plin admitere și să știți că din cele 275 de locuri, cred eu, alocate Universității din Craiova pentru studenți străini, avem 600 de înscriși. O să cerem mărirea capacității de școlarizare, să vedem dacă se aprobă. Probabil că o să ni se aprobe. Copiii încep să vină la Craiova. De ce? Răspunsul e simplu. Universitatea din Craiova atractivă, orașul ne ajută și el, da, prin infrastructură, prin acele zone în care poți să, nu știu, parte culturală, teatru, tot ce spun eu, parte sportivă, viața, stadion, socială, viața socială, da, centru vechi și așa mai departe. Dar sigur că Universitatea din Craiova rămâne, spun eu, la acest moment, acel motor de dezvoltare, nu al orașului, al acestei regiuni. Și vor urma și alte lucruri importante pentru regiunea Oltenia. Cât de mult a contat, pentru că mi-aduc foarte bine aminte debutul primului mandat al dumneavoastră, când a spus foarte clar că de aici încolo vom investi în infrastructură. În primul rând, facem condiții mai bune pentru studenți. Cât de mult a contat, vorbeați de faptul că ați câștigat în câțiva ani 4.000 de studenți în plus. E o cifră. Cât de mult a constat aceste investiții, aceste proiecte care trec de suta de milioane de euro? Contează totul. Sigur, sunt proiecte pentru infrastructură socială. Da. De curând am inaugurat Căminul Nou, Policlinica Studențească. Sunt proiecte pentru infrastructura de educație. Sunt proiecte pentru cercetare. Acum, pe infrastructura de educație, dacă vreți, am aprobat în Consiliul de Administrație finalizarea unui proiect important prin care Universitatea din Craiova a achiziționat încă 1092 de laptopuri care vor fi distribuite facultăților pentru studenți. Totul contează. Important e să ai o linie roșie, sigur, pe care să o urmezi. Să ai o viziune, să ai
proiecte foarte bine augmentate. Acum cu digitalizarea am câștigat iarăși un proiect de aproximativ 5 milioane de euro și va fi o universitate a viitorului, nu numai Universitatea din Craiova, au câștigat și toate universitățile din România sau cele care au aplicat au câștigat, unii mai mult, unii mai puțin. Totuși, la noi e o sumă, 5 milioane de euro. Sunt 5 milioane de euro care ne vor ajuta să terminăm ce am început. O să vedeți o admitere și o platformă de admitere în care și de plata taxelor și de returnarea taxelor absolut automată printr-un feedback, doar printr-o platformă a Universității din Craiova. O să vedeți traseul documentelor care există și acum la acest moment digitalizat, dar până la un anumit nivel, raportări pe diferite știu eu platforme ale Ministerului CNFIS, ANS, RMU, la care la Universitatea din Craiova acum se fac centralizat. Suntem singura universitate din România la care facultățile raportează o singură dată și apoi se duc în toate platformele, indiferent de formatul platformei. Încercăm să fim în secolul 21. Da, această digitalizare va ușura foarte mult. Partea aceasta va degreva oarecum partea managerială, vă va ajuta pe noastră să câștigați mai mult timp pentru restul de proiecte, că pomeneați mai devreme și de viața aceasta socială. De curând, Universitatea din Craiova a dat tonul la ceea ce înseamnă karting și karturi electrice în Parcul Nicolae Romanescu. Se pregătiți un nou proiect în Parcul Tineretului, da, unde acolo va fi ceva senzațional. Deci intrați oarecum și în zona aceasta, nu numai economică, ci și în zona aceasta socială și de evenimente. Nu, e obligatoriu. Adică noi suntem o universitate implicată în activitățile comunității. Este absolut normal să fie așa. Sigur, o să dăm în folosință pista de karturi. Din câte am înțeles, în Consiliul Local s-a pus în dezbatere regulamentul, pentru că... Da, va trebui. Va trebui să fie un regulament, așa am stabilit. Da, și în toamnă undeva va fi și base camp-ul din Parcul Tineretului. E bine să le vedem la momentul inaugurării. Pe pista de karturi, pot să spun acum, deja s-au făcut teste, se fac teste în continuare. Când se va tăia pamblica, acolo va fi doar de pus un calculator care... nu știu, ia biletele la... taxează. Taxează, da. Da? Deci în restul tot va fi pus la punct. Și da, această bază de la Parcul Tineretului, am înțeles că există o colaborare inclusiv cu cei de la Deveselu, cu militarii din zona da, asta. E o colaborare pe structură cumva militară, cu militarii de la Deveselu, pentru că am avut nevoie de consultanță, de expertiza, dar tot gratis, pe baza unui protocol de colaborare, pentru că știți cum este? Sunt lucruri la care se pot întâmpla orice. Toată lumea, dacă privește, zice, e frumos, e simplu de făcut. Nu e simplu deloc. Pentru că, Doamne ferește, se rupe o greangă dintr-un pom unde e legată o frânghie și atunci... Și atunci chiar e o problemă. Deci am avut nevoie de această consultanță pe care am primit-o printr-un protocol de colaborare pe care îl avem de mulți ani de zile cu baza de la Deveselu, nu numai cu militarii americani, și cu cei polonezi și cu cei români. Bineînțeles. Pomeneați de digitalizare la un moment dat, că sunt foarte multe proiecte, eu încerc să le aduc în atenția publicului și de curând am vorbit cu un tânăr student care cu siguranță va opta pentru Universitatea din Craiova, care era foarte fericit că s-a înscris fiind la mare la Universitatea din Craiova, la facultate. A putut să se înscrie fiind la mare, da. Deci apropo asta de digitalizare. Asta înseamnă înscriere online. Deci la dumneavoastră s-a putut și chiar era puțin supărat că la București la unele nu s-a putut înscrie, a trebuit să duc acolo ca să se înscrie. Deci la Craiova se poate înscrie online, ceea ce e un lucru... Și se va înscrie online orice copil care dorește de acum încolo. De 2 ani de zile. De 2 ani de zile se întâmplă lucrul. De 2 ani de zile se întâmplă lucrul ăsta. Sigur, primii 2 ani să spunem că pot fi puși pe seama pandemiei. Da. Acum nu mai e pandemie sau să sperăm că nu o să mai fie, deși... La cum deși ne arată vedea, calculele, da, dar la acest complicat moment, înscrierea e online și va fi și de acum încolo cât voi fi eu rector Universității din Craiova. Pentru că ăsta este modul corect. A, sigur, la confirmarea locurilor, spune legislația, în cele 3 zile trebuie să aduci actele în original, dacă vrei loc, le aduci, dacă ești la buget.
trebuie să plătești taxa, o plătești tot online. Și aduci ulterior actele. Așa va fi și de acum încolo. Deci rămâne și e foarte bine. Rămâneți pe principiul acesta pentru că, v-am spus, e căutat, cel puțin de tineri. Este foarte căutat să poată să se înscrie online, să poată să-și plătească acele taxe online de așa natură încât să nu se deplaseze. Corect. Și lor le și la îndemână foarte ușor să învățească pentru copiii din ziua de azi. Tehnologia da, și, da. Cu, și cu partea da. Aceasta. E un lucru pe care dumneavoastră l-ați făcut și nu l-am scos în evidență, dar ca jurnalist vă spun acum că noi avem genul acela de știri, cum le spunem noi, clasice, care rămân în fiecare an în permanență, cam se repetă. Ai putea să iei o anumită știre, să o aduci din anii trecuți, să o pui tot în jurnalul de anul acesta, cum ar veni, și anume ziua atunci când studenții vin să-și ia camerele în primire. În Craiova nu mai avem știrea asta de ceva vreme, adică nu mai avem acea aglomerație, nu mai avem faptul acele știri în care studenții nu-și găsesc un loc în cămin. Cum ați reușit să faceți lucrul acesta în condițiile în care avem un număr care a crescut de studenți? Printr-un regulament foarte bine făcut. Prin comisii de cazare la care președintele este prodecan responsabil cu activitatea studenților, printr-o organizare foarte bună, n-a fost simplu. Deci destul de complicat partea asta. N-a fost simplu că deloc. Am văzut că se n-a fost simplu deloc. Nici nu o să mai vedeți vreodată cozi la cazare la Universitatea din Craiova, să te depun cererile. Anul întâi, în perioada X, anul 2-3-4 sau anul 2-3, în funcție de facultate și de numărul de ani de studii, de licență, de master, totul este foarte bine organizat. Pot să mai apară mii sincope. Mai sunt și erori materiale. Însă, roata se învârte și se învârte bine. Nu o să mai vedeți niciodată probleme la cazarea în Universitatea din Craiova. Unu, pentru că avem un regulament foarte bine pus la punct cu termene de depunere a cererilor de aprobare și așa mai departe. Și doi, am investit în infrastructura socială. Am reabilitat și reabilităm în continuare. Mai avem două cămine, practic, de reabilitat. Căminul numărul 1 de la agronomie, căminul numărul 13 din Brestei, de la Facultatea de Educație Fizică și Sport. O să intre în următoarea perioadă în reabilitare și cu asta se închide toată infrastructura socială. Va fi reabilitată la nivel de hotel de 3 stele. Absolut. Asta eu nu întâmplător v-am adresat întrebarea pentru că cei care se înscriu acum la dumneavoastră vor avea problema asta a cazării. Luăm în calcul și faptul că piața chiriilor și cam orice acum s-a scumpit, s-au scumpit și chiriile, se vor îndrepta spre căminele studențești cu siguranță. Îi așteptăm cu mare drag. Deci nu vor avea probleme, deci vor putea veni liniștiți că își vor găsi un loc de cazare în condițiile în care vor fi acceptați la una dintre facultățile Universității din Craiova. În perioada aceasta de vară, domnule rector, găsiți și un timp de răgaz? Să vă întreb așa. Da. Se poate de direct. 1 august, 30 august e concediu pentru toată lumea. Și pentru noi, cei din Universitatea din Craiova, indiferent că facem parte din management sau nu, asta este perioada noastră de vacanță. De la 1 septembrie începem din nou treaba. Sesiuni de restanțe, da, urmează sesiunea a doua de admitere și așa mai departe. Licențe, disertații pentru master, astfel încât la 1 octombrie, când practic începe anul, noul an universitar, să le avem pe toate puse la punct. Și o să le avem pe toate puse la punct. E un an foarte important și am spus că cel puțin de la începutul, chiar finele anului trecut și începutul acestui an, Universitatea din Craiova a stat așa în prim planul zonei mediatice, dacă nu chiar mai bine, în zona aceasta de dezbatere publică, 75 de ani, evenimente unul după altul. De curând ați avut un eveniment spectaculos, l-aș putea numi eu aici, cu acele lumini care pur și simplu au colorat întreaga clădire cu tricourile Universității din Craiova. Ce urmează? Că ne-ați ținut așa din lună în lună cu câte un eveniment. Știu că și un vin centenar apare zilele acestea. Da, o să apară și vinul centenar, nu zilele acestea, pentru că sunt niște formalități vis-a-vis de etichetare, niște aprobări care trebuie luate, probabil că undeva pe la jumatea lunii august. E vorba de linia de îmbuteliere de la Banu Mărăcine, de la stațiunea de la Banu Mărăcine, la fel această pistă de carturi, tot undeva după jumătatea lunii august.
după ce se aprobă regulamentul în Consiliul Local și mai sunt depus la punct anumite lucruri tehnice, dacă vreți. Urmează Basecamp-ul acesta din Parcul Tineretului în toamnă. Urmează 27-30 octombrie Consiliul Național al Electorilor la Craiova. Va fi iarăși un eveniment care va atrage un eveniment extrem de important, care practic va punta printr-o festivitate la Teatrul Național, în Sala Mare a Teatrului Național, cei 75 de ani de la înființarea Universității, și mai urmează, sigur, și alte conferințe naționale, internaționale organizate la Universitatea din Craiova sub egida celor 75 de ani de la înființare. A devenit un magnet, dacă vreți, un pilon, cum spuneați noastră, de dezvoltare, dar și o atracție pentru cei care vin să investească. Și discutam atât cu președintele Consiliului Județean Doj, domnul Cosmin Vasile, cât și cu primarul municipiului Craiova, Ilia Olcuța Vasilescu, se uită către Universitatea din Craiova ca un ajutor enorm în zona aceasta de a investi. Cât de mult contează să avem o universitate, uite, care face parte din topuri celebre pentru genul acesta de investitori care vin la un moment dat să investească în zona de IT și nu știu ce alte domenii? Contează foarte mult și topurile, dar contează foarte mult discuțiile față în față cu acești investitori. De câte ori un investitor a vrut să vină la Craiova, a avut o discuție cu conducerea Universității din Craiova. Și este absolut normal. Și normal se întâmplă. Este absolut normal, pentru că forța de muncă, acea forță calificată, vine de la Universitatea din Craiova. Eu am încercat să le explic de fiecare dată partenerilor noștri că sistemul de învățământ din România, ca și în alte țări, nu numai în România, e structurat pe niște cicluri, pe niște ani. Dacă dumneavoastră vreți să faceți acum o fabrică de X materiale și la Universitatea din Craiova nu există acea specializare, nu se poate să vă dăm specialiști. Sigur că la Universitatea din Craiova există cam toate specializările. Nu cam toate. Toate. În afară de medicină, sunt colegii noștri de la UMF. Deci acoperim toată plaja. Dar dacă vrei 100 de... să angajezi 100 de ingineri foarte buni, nu poți de pe o zi pe alta. Trebuie să faci un parteneriat cu universitatea, să plătești niște internship-uri tu ca firmă, ca să-i motivezi și să selectezi oamenii în urma internship-urilor. Acei studenți care merg în internship sunt urmăriți de tutori și de la compania respectivă și să-și aleagă pe cei mai buni. Nu există, nu e bun acest inginer angajat de mine că a fost absolvent al Universității X. Nu. Este vina ta ca și angajator. Universitățile nu sunt fabrici de diplome. Nu sunt. În aceeași măsură, în universități, e corect să recunosc. Nu sunt toți studenții la fel. Dacă sunt ajutați, pot să devină foarte competitiv. Veți fi uimit să vedeți ce poate să facă un student despre care poate un cadru didactic spune nu știe. Ba nu știe. Trebuie doar să-i găsești drumul. Noi suntem educatori în primul rând. Dascăli. De asta suntem puși aici. Sau de asta ne-am ales meseria. Să educăm, nu să dăm verdicte. Verdicte dau judecătorii. Noi educăm copii. Foarte bine, a spus că până la urmă au, studenții au nevoie de acel mentorat, da? Care să-i arate calea să ajungă, și foarte bine a spus. Acum, ca să dau și puțin din casă, știu că ați discutat foarte mult și cel puțin de proiectul care pomeneați mai devreme, postdoctoral și doctoral. Ați avut un cuvânt greu de spus în proiectul acesta și în noua lege a educației, pare să că ideea dumneavoastră a pătruns, de a mula ceea ce dumneavoastră discutați deja dintr-un prim mandat, ceea ce fac universitățile cu piața muncii. Să nu mai avem, să spunem, specializări sau doctorate care
Poate că au trecut de mult, nu le mai regăsim în nomenclatorul acela în care ne găsim meseriile. Și să fim mult mai actuali, mai prezenți. Da, să fim mult mai actuali, mai activi, să intrăm pe specializările inteligente, în primul rând, pentru că acelea aduc plus valoare. Asta nu înseamnă că trebuie să lăsate de o parte și celelalte. Știți, în 2016, da, atunci când au fost acele dezbateri vis-a-vis de candidatura, alegerile pentru viitorul rector al universității, eu am spus așa. Universitatea din Craiova este o universitate comprehensivă, compozită. Are atât de multe domenii, de la domenii socio-umane până la domenii de chiar de inteligență, de cercetare maximă, așa, încât pare că ar avea un dezavantaj. De fapt, nu există acest dezavantaj, el poate fi transformat într-un avantaj. Cum? Domeniile tehnice, practice, să aducă plus valoare prin cercetare aplicată, iar domeniile socio-umane, dacă vreți, sau tangente, sau de științe neaplicate, matematică aplicată, sau, nu știu, de teorie, sau știu, da, de teorie, să aducă plus valoare și aduc plus valoare universității prin publicarea de articole în reviste recunoscute, ASI, brevete și așa mai departe. Și vedeți că plus cu plus, plus face plus. Dar un plus mai mare. Nu avem niciun dezavantaj. Avem numai avantaje, le-am văzut, doar dacă vrem să muncim. Condițiile sunt create. Cine muncește, primește. Doar trebuie să vrem. Vreau să vă mulțumesc mult pentru timpul pe care ni l-ați acordat, să vă urăm succes în continuare și să ne revedem, pentru că evenimentele ne vor cere lucrul acesta, având în vedere că o să curgă 75 de ani și cu siguranță vom avea eveniment după eveniment. Vă mulțumesc mult pentru... Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Oameni buni, profesorul universitar dr. Cezar Spânu, rectorul Universității din Craiova, ne vom revedea cu domnia sa, cu siguranță este un an important pentru Universitatea din Craiova, iar Universitatea din Craiova, cel puțin în ultimii ani, a devenit importantă pentru noi toți, în special pentru regiunea noastră, așa să o numim, că suntem de un patriotism local, Craiova, județul Dolj, dar pentru întreaga regiune a devenit un motor al dezvoltării, ceea ce nu este un lucru rău, din contră, este un lucru foarte, foarte bun când avem mediul academic ca vârf de lance, dacă vreți, în dezvoltarea noastră socioeconomică a regiunii. Vă mulțumesc mult că ne-ați urmărit și știți urarea noastră, Laurențiu Barbu, invitatul meu, profesorul universitar dr. Cezar Spânu, rectorul Universității din Craiova. Colegii mei de la ora 21 vă urează, așa cum v-ați obișnuit, să aveți parte numai de bine.